apreciem foarte și foarte mult atunci când partenerul de dezvoltare de fapt vine și își aliniază prioritățile proprii sau activitățile proprii pe necesitățile guvernului, pe programul de guvernare, pe planul de acțiune a guvernului. Odată cu instituirea acestui oficiu și acestei structuri în cadrul Organizației Națiunilor Unite, trebuie să menționăm că acest lucru a dat încă un plus valoare la ceea ce înseamnă colaborarea cu Organizația Națiunilor Unite și acel principiu despre care noi vorbeam, One UN, se simte și mai tare atunci când avem de fapt o persoană sau o structură care reprezintă întreaga echipă ONU și pentru noi este foarte ușor de coordonat în acest lucru și de cooperat cu Organizația Națiunilor Unite. Succesul remarcabil care am reușit să-l obținem împreună la elaborarea Strategiei Naționale de Dezvoltare Moldova 2030, acolo unde am reușit de fapt să reflectăm obiectivele de dezvoltare durabilă care vin pe toate sectoarele de dezvoltare și pe tot ceea ce vizează dezvoltarea țării, unde am reușit împreună cu echipa Organizației Națiunilor Unite să dezvoltăm acest document împreună un exercițiu comun cu autoritățile, cu societatea civilă, cu mediul academic, cu mediul de afaceri, cu toată lumea. Pandemia de fapt ne-a demonstrat încă o dată cât este de important să ai niște parteneri de încredere, de fapt atunci când te confrunți cu ceva neașteptat. Și, de fapt, ONU a fost unul dintre primii parteneri de dezvoltare care a reacționat la ceea ce însemna pandemia, ba chiar mai mult a anticipat ceea ce urma să se întâmple și ne-a oferit și un suport inclusiv prealabil.